fără de auzi, ia stai un pic, ia Partea 1 din familia Toca-Boca. Scoate tot ce prin buzunare. Hai, te rog frumos, nu mă lua cu vrejele de-astea. Am o poftă de restaurant. Da, ei băgat bine. Hai să o întrebăm pe mama dacă ne lasă la restaurant. Percheziție. Ce perchezi? Mă, tu vieți. Dar ce? Hai la magazin. E atât de frumoasă Nu, hai la restaurant. Hai. Sincer, nu-mi displace că Tony mă place atât de mult. E cam fier după mine. Mami. Hai, stai acolo. Dom'le, ce faci, mă? Dom'le, dacă Nu se gătește. Nu ți-ar place să... Nu, stai că nu mai am apoi. N-am. Să duce la Mai restaurant. ceva? Toate lucrurile alea putem fi un controller întreg. Te rog frumos să pleci. Nu întâlni la locul nostru, vine o primă ca de obicei. Hai, pleacă! Deci Tony are mici fantezii, tocmai înainte de nuntă. Și dacă tot veni vorba de nuntă, este momentul să-i cunoaștem și pe soții mari părinții lui Tony. Să fie oare ei bucuroși de vizită și mulțumiți de viitoarea noră? Asta e la mâna mea, prăjiturele. Foarte bună, mama. Foarte bună. Da. Mă bucur. Să-mi dai și mie rețetă? O să-ți dau, dar înainte ca să-ți dau rețeta, Hai la cred că ar trebui să te pui puțin pe cântar. Hai, mamă, potorește-te. Ce-ți mai trebuie cântarul să strige? Nu, să-l dea peste cap. Hai că exagerați, iarăși începeți cu exagerarea. Dar ce, mamă, tu nu vezi cu aceeași ochi ca și noi? Da, dacă îi plac ce are că mănâncă. Acum ești cu noi, să te uiți în De gură. ce nu dai șoferii de pâine? Că merge cu pâine, că merge. Tată, Păi de ce nu? Poftim. Ah, deci tu ești acel care Hai să așteptăm. îndemn, de fapt. păi dacă îi place ce vrei să fac acum, să-i pun băgință, să nu mai mănânci, mă, Băi, băiatule, nu exagera, nu chipa la maică ta. Păi nu, dar e Păi vă că bine exagerezi prea... Tu nu vezi cum bagă săracă, ne uite ce anemică e. Păi săraca, nu-i place ce vrei acum, să nu mai mănânce. Toată lumea se comportă cu mine ca și cum aș fi orb. Văd și eu că Irina e cât casa. Păi, dar oamenii ăștia vorbesc aici de parcă n-aș exista, de parcă n-aș auzi. Chiar așa un gram de bun simț nu există. Uite cât de slăbuț e copilul meu, uite cât de frumușel e. Să mănânce, tocmai asta mă Nu-i mai, dar nu-l aduce la nivelul tău, dragă. Lasă-l așa cum e, că eu am avut grijă de el și l-am, uite ce frumos l-am crescut. Vezi? Păi de-aia Așa și dacă mai crescut frumos acum când vine în viitoarea ta noră la tine, tu ce faci? Hai mă, te comporți copii. Eu pentru binele ei îi spun, dragă, nu pentru ca vrei să-i spui cui? Da. Legat de binele. Așa. Și pe un altul. Bun copii, am ajuns! Mănâncă în continuare. am mâncat acum. Nu e bine nici așa, nu? Ești ironică, mama. Dar nu mai vrea să ia. Dar de ce trebuie să fiți ironică? Așa sunt soacrele. Hai să așteptăm. Socrelele așa sunt. Ce vrea? Să fie ca și mama cu fata? Nu. Așa și, dar de ce trebuie să fie socrela? Da. Așa de Vă dați? Ok, eu. Ce zici și cu soacra asta? Dacă nu mâncam, Ai nu era speriat bun. omul. Dacă mănânc, de ce mănânc? Nu știi cum o dai cu unele. Știu că alături de Roxana aș da mult mai bine, dar ce mă fac cu Irina? Nu scap de ea? Recunosc că am pus câteva kilograme de ăsta. Nici chiar așa să mă fac. Ce mare lucru. Că 2-3 grame cu ce kilograme? Kilograme? Recunosc că am pus câteva kilograme, dar nu e ca să facem în casa acum. Bun, ce vreți? Nu știu, copiii, ce vreți? Vrem niște ouă prăjite. Ouă prăjite. Ok. Gata? Așa și niște lapte. Lapte. Băi, oameni, ce aveți, mă? Nu, dar eu îi zic ca să fie bine, nu Așa, pe ce ton? nu jignești. Hai care, că până acum ați jignit-o într-una. Că s-a așa Bine, ești copilul nostru, ești băiatul nostru. Așa. Bă, dacă te prinde asta odată sub ea. Așa. Dar așa e, mă, adevărul. Te supun că... Mi-aș dori ca băiatul meu să-și ia și el o fată normală, nu cu una ca de 3 ori mai mare decât el. M-am gândit de multe ori să o las, dar nu am făcut-o din comoditate. Și nici n-am avut pentru cine să o las. Păi se mănâncă așa ori. Cine știe? Auzi, Toni, încă mai ai timp să faci nunta asta. Ce? Să te mai gândești, sunt atâtea fete frumoase. Acum,
Sunt foarte multe, drăguțe. Și eu dacă vreau să o iau pe ea, Tu ai văzut ce soră frumoasă Ai are? pus o chipă, ai pus o chipă. da, și pe sus ăsta, că dincolo îți dau de mie, tu sari pe mână. Poate să se simtă plângând. Așa. Nu vrea bine, dar ce? Când vine Nora la voi, gata, te bărâți pe ea. Că și n-ați grea, că bă, A, păi s-a terminat toată sticla, mai trebuie încă... M-am dus că pune pe ea un pic și dacă mă uit că zi de zi, mă că ce e vorbit din ea, așa s-a terminat cu ea. Așa ce Până face? la anunță, dansez singur, dansez. Am venit de la baie și am auzit când îi spunea că se grăbește și că n-ar trebui să mă ia de soție. Nu, tată, știi care e ideea? Eu m-am săturat. Deci, punct. Încheiem discuția asta în momentul ăsta. Păi trebuie lapte. Asta, tâmbălău. Atitudinea părinților lui Tony nu a făcut altceva decât să-i adâncească depresia. Lipsită de prietene și de o relație strânsă cu sora ei, Irina simte nevoia să-i spună ce are pe suflet mamei sale. Ce cu tine? Par supărată. Ia zi. Mamă, tu crezi că eu sunt grasă? Doamne ferește, nu le-ai spus, dragă, ești foarte bine. Sunt foarte bine, care e problema? Sigur nu sunt grasă? Nu, Doamne ferește, ce-ți veni? De unde scoți chestia asta? Ești foarte bine așa cum ești. Bun. Te rog frumos să fii sincer Wow, cu e ca mine. fura Camille, băieți. Dacă îți spun, fac dragăție că sunt picată și spune-mă adevărul. Dar ce s-a întâmplat? Ești foarte bine așa cum ești. Nu ești deloc grasă. Cine ți-a spus chestia asta? Zi. Ce-ți veni? Trebuie acasă la tine și să mă la părinții lui de mine. Cum s-au luat de tine? Efectiv așa, tu ți-a spus ceva în față? Dacă părinții lui Tony au spus despre fiica mea că este grasă, ar trebui să le fie rușine. Una e ce zic ai mei, alta e ce zice lui. E clar că sunt grasă. Ia, Da, mai apropo, mai pe direct, da, că sunt grasă, că mănânc mult, că au dat de înțeles că nu-l merit pe băiatul lor. Hai, nu e adevărat, Irina, eu cred că ți s-a părut, e o interpretare a ta, ești puțin Eu nu vreau stresată cu nimic munca și de te-ai gândit tu la chestia asta. Dacă au spus ceva de mâncare, tu te-ai gândit că e o aluzie la tine, serios. Hai că nu e chiar așa. Nu, mama, eu știu ce am auzit. E normal ca ai mei să fie subiectiv. ia. Dar sunt fata lor. Mamă, crapă rochia de mireasă pe mine. Nu mai știu ce să fac. Și tu spui că nu sunt grasă? Faci alta, dragă, dacă este chiar așa de Bă, strânsă. mulțumim. Dar nu e adevărat, Nu ești foarte bine plătești? așa. Te rog frumos, scoate-ți din cap lucrul ăsta. Eu nu plătesc. Unde le scoți? E bine. De la oameni, cei care nu că sunt grasă, nu mai voi crede. Hai. Vrei și tu o cafea? Ce să se întâmple? Irina e puțin stresată din cauza anunții. Da? Și are niște probleme. Nu ea că ar fi spus părinții Haideți, lui copii, Tony acasă. că este puțin mai grav. Ok. Dar eu cred că este o interpretare a ei. Nu am spus așa ceva. Noi cu băiatul lor ne purtăm foarte frumos. L-am luat în casă la noi și ne purtăm cu el ca și cum ar fi copilul nostru. Cum să-l pierzi, dragă, dacă te-a cerut în căsătorie, dacă te-a cerut și a venit la noi și... Cum, Dumnezeu, de unde să scoți tu chestiile astea? Spune, dragă, și tu că nu e adevărat, arată foarte Nu-ți bine face fata. probleme, nu-ți face probleme pe tema asta. Ce să fac? Este fata mea și o iubesc așa cum este. Și doamne, scumăleară, că nu mai poate unul doarme din cauza voastră. Până aia vorbeam și Bun, noi. prieteni, și cam așa. Și cam așa. Nu uitați de like și subscribe. Da.